video-ul de astăzi am făcut curse cu niște jucători pe Cilian pe un server de 5M. Am picat de pe Cilian să mor. Așa că haideți să vedem împreună cine a câștigat. Tocmai ce mi-am cumpărat o nouă mașină pe Asterix România. Mă, băi și fete, nu uitați că aveți toate detaliile de la acest server de 5M în descriere și putem să observăm că suntem la showroom cu această superbitate de mașină. Facem o mică pauză pentru a vă prezenta abonații săptămânii. Dacă doriți să apăreți în următorul videoclip, tot ce trebuie să faceți este să vă abonați la acest canal și să dați un comentariu cu respect. Haideți să trecem la video. Și în videoul de astăzi aș vrea eu puțin să fac anumite joburi de pe server care mi s-au părut mai interesante și să vedem ce putem să facem cu banii, că până acum am cam cheltuit bănuții pe care i-am primit, adică ne-am cumpărat acest Porsche care a costat destul de mult, undeva pe la 300.000 de dolari și chiar nu știu câți bani mai am acum. Bă, fix peste drum de showroom se află cazinoul, adică dacă o să venim noi aici frumos și venim la această ușă, probabil putem să observăm că este un cazino mai bine ascuns și putem să apăsăm pe tasta pentru a intra în cazino, iar aici putem să ne jucăm noi bănuții. Dacă vă simțiți norocos, la mai multe aveți și sloturile clasice pe care le știți, depozitați și vă jucați aici, dar eu vă recomand să vă duceți la aceste două și aici aveți voi cazino și sport. La cazino aici puteți să vă jucați aviator, plinco, aveți o grămadă de chestii, nu știu, puteți aici să băgați și vedeți când este următoarea rundă și vă puteți juca. Și avem și sporturi, adică sunt meciurile live care se întâmplă în timp real, adică din realitate, și puteți să votați. Adică, de exemplu, avem aici mai multe meciuri, nu știu, mai adăugăm aici, băgăm așa random să zicem. Avem un coeficient maxim de 5.13, nu prea știu ce înseamnă astea și am dat joacă acum. Și acum sunt meciurile astea live, Portmore cu Arnet, nu prea și le-am eu cu fotbalul, sincer să vă zic. La Dice aici ce e, mă? Dice Bets, mă, Parius 20. 200. Mă, n-am nicio idee cum se joacă, bă, adică n-am jucat niciodată. Mai aici aia cu minele, e simplu. Ia, bet, crash, aha, fuck. Cred că e de rău, nu? Da, nu prea le am eu atât de bine cu cazinourile, deci mai bine cred că o să ieși din cazino. Și aș începe cu un prim job care este foarte simplu de făcut și cred că cam toată lumea poate face acest job, mai exact jobul de Amazon. Vedem acum pe unde este, cred că e undeva pe aici prin față. Mamă, ne-am plătit și oameni de 60 dolari, mame, din nou. E bine, pe aici din câte știu este jobul, nu? Ia să ne parcăm noi mașina noastră aici, sper să nu fure nimeni. Și venim la acest domn, ia să vedem noi. Deschidem meniul serviciului de marfă, iar aici avem noi o dubiță. Vedem că sunt mai multe nivele, mai exact level 2, sunt și camion mult la level 3, dar aici depinde de câte pachete voi duceți, tot crește levelul și vă dați și vă seama că o să vă aveți și mai mulți bani. Dar acum pentru început noi avem o dubiță, capacitate de 3 pachete, o să dăm pasta selectat, următorul. Și acum putem să observăm că avem noi dubița noastră. Va trebui să mergem după colete care se află aici în spate, va trebui să faceți câțiva pași, dar nu este asta mare problemă. Mergem, uite, aici la garaj. O să apăsăm pe tasta pentru a lua pachetul și ne apare și acolo în dreapta jos, după cum puteți observa, pachete mașina ta 0.3, le punem aici și hai să mai mergem încă după următoarele. Sunt curios acum cât se câștigă la joburi, că prețurile sunt cam destul de reale la mașini, adică nu sunt prețuri de alea la rândul milioanelor, bineînțeles sunt la Bugatti sau la Ferrari, care sunt și în realitate milioane de dolari, dar zic că nu sunt niște prețuri ok. Punem aici frumos ultimul colet, vehicul este complet încărcat, îndreaptă de către punctul de livrare. A, bă, dar e pe Anglia mașina asta, cu volanul pe stânga. Interesant. Și primul nostru colet se află aici. Ia, let's see. Așa, trebuie să-l luăm din mașină, da? Mergi la punctul de livrare. Am primit cumva bani sau primim după banii? Bă, dar văd că checkpoint-urile, adică sunt destul de legere. Puteți să faceți asta într-un timp foarte scurt. Și cu siguranță o să faceți level. Cum v-am spus și la începutul jobului, o să vă crească levelul de mașină și odată cu mașina schimbat o să vină și mai mulți bani, vă dați și voi seama. Da, acum să continuăm noi aici să vedem. Cred că aici să le punem noi mașina. Tokyo District. Mamă, s-a auzit o mașină tare care a trecut și acum se au girofarurile de poliție. Dar noi nu avem permis, dar bă, dacă ne prinde. Da. Bun, ai terminat toate livrările, întoarce-te și livrează vehiculul. Da, mă, și cred că după ce am livrat, mamă, câte colete sunt în spate. După ce am livrat toate coletele, o să ne primim și bănuții, deci haide să vedem cât primim. Bă, vreau să vă zic că pe server am uitat să menționez că se oferă VIP bronz 7 zile playerilor care se apucă pe server și fac 5 ore jucate și se dau și mafii gratis dacă sunt minim 5 băieți care vor să-și facă o mafie. Vă oferă și o locație acolo și tot ce trebuie pentru a vă desfășura activitatea ilegală. Dar noi suntem acum pe legale, așa că am livrat mașina și am primit 150 dolari și 3 experiență. Holy shit, 150 dolari, bă. Probabil următorul job este mai profitabil, așa că următorul job este și mai interesant. Să mergem noi puțin pe hartă și să vedem unde ar fi, uite aici frumos, vedem trackerul, hai să-i dăm drumul până acolo. Mamă, băia, uite aici ce frumos se combină cabrio ăsta cu
priveliștea. E frumos, mă, e frumoasă, mă, mașină cabră, n-am ce să zic, mai ales pe vremea asta de afară. Nu știu, la mine e cald acum, nu știu la voi cum este, dar la mine, mamă, 25 de grade în sus. Deci avem aici frumos la Job de Tracker acest nene care ne poate ajuta nou să ne deschidem o firmă. Trackerland, o să dăm pe meniu și o să ne înregistrăm o companie cu 50.000 de dolari. Please enter business name, webtransportsrl.com, confirm. Și am dat 50.000 de dolari, iar acum putem noi să observăm că aici la homepage putem să ne depozităm sau să ne scoatem banii pe care i-am făcut din... din firmă, avem și compania info, levelul nostru și avem și job listuri și employees pe care putem noi să-i angajăm. Haide să luăm aici pe toți, ceea ce gen ne pot aduce bani, dar acum să facă câteva curse, că o să ne apară aici. De exemplu, uite, status activ, are un salariu de 3.000 de dolari și o să ne aducă 1.500 de dolari, gen... Bine, acum vă dați și voi seama că o să facă mai multe curse și o să ne aducă destul de mult profit, deci asta nu e problemă. Și acum avem noi aici plătite job listuri, putem să ducem un tanker, trailer logs, uite asta e 868, are să ne căutăm noi altul, trailer logs, uite hai că ducem la ăsta 1212 dolari și acum ne apare acolo camionul și trailerul. Ce ar fi mai tare aici să fie? Este să-ți dea doar cap camion, adică acesta, și să mergi tu după marfă, nu știu, într-un anumit punct, de exemplu, dacă e aici trailerul acesta să fie, nu știu, benzinărie ceva și apoi să îl transporti. Asta mi s-ar părea mai interesant, că aici cumva se spawnează instant și e cam ciudățel. Legăm aici frumos și pornim la drum, avem 4.000 frumos. Cum am sperat să nu fie poliția, Pedro, că dacă e poliția, am încurcat-o, nu avem permis nici de mașină, dar de camion. Acum o să terminăm cursa aceasta și o să mergem puțin să vedem târgul auto de mașini, dar ce este un târg auto în care jucătorii pot să-și listeze mașinile și să le cumpere alt jucător și o să vedeți că e un fel de business, poate cineva să dețină acea companie și e destul de interesant și este și un sistem de curse pe server, probabil o să-l facem să vedem cum funcționează, de ce nu, că sunt chiar foarte curios și probabil sunteți și voi, deci haideți să terminăm această cursă cât mai rapid, să vedem cât câștigăm. Așa că trebuie să mergem pe aici, că nu putem să o luăm pe acolo prin pădure și cred că aici este un fel de vamă, ia. Hai că vamă, stați așa că a trebuit să o iau invers, că ne-a băgat pe un alt drum și... a trebuit să întorc să iau iară prin paletă, dar nu e asta o mare problemă. Am ajuns aici la destinație, fix la o benzinărie. Va trebui noi să ne punem aici, să ne încadrăm aici frumos. Camionul, apăsăm pe H pentru a face remorca și acum s-a decuplat și cred că va trebui să mergem înapoi cu camionul și să ne primim bănuții. Undeva prin zona asta de Grapeseed Sandy se află și târgul auto, deci va trebui să venim înapoi. Ia să venim aici, să lăsăm press E to give back the truck, perfect. Și acum cred că mi s-a pus nou jobul în meniul acela, nu o să primim noi banii, putem cumva să-i dăm withdraw. Ia să vedem noi. Bună ziua, domnule, din nou. Job list, homepage, cam uite, avem 1212 și putem aici, de exemplu, să-i scoatem 1200 de dolari, withdraw, tamu, și putem să-i scoatem. Nu știu, hai să ne adăugăm 50.000 de dolari depozit în firmă ca să ne angajăm aici frumos băieții noștri să lucreze pentru noi. Îi băgăm aici pe toți. Și acum, cum am zis, ne rămâne să mergem până la târgul auto, care, din câte știu eu, este... undeva, ce e ăsta, mă? Ah, job grădinar, ok. Buggy, avem motocrossuri. Ok, probabil o să le vedem astea după ce o să mergem la târgul auto. Târgul auto se află pe aici, dacă nu mă înșel, cred că în parcarea asta, 313, da. Să dăm un check până acolo, dar înainte de toate va trebui noi să mergem până la magazin ca să ne cumpărăm anumite chestii, pentru că să nu murim de foame, că vedem acolo că ne este cam sete, ne este cam foame și să mergem pe la magazin. Ce-am uitat eu să fac este să vin să-mi tunez puțin mașina, deoarece dacă am făcut ceva bani la aceste joburi pe care le-am făcut, zic de ce nu să ne tunăm puțin Porsche-ul nostru, deoarece noi suntem lideri mecanici. O să ne parcăm noi acest Porsche aici frumos, iar acum va trebui noi să venim, uite aici... și o să dau pe e-market echipament mecanic și putem să observăm că sunt o grămadă de chestii pe care le putem modifica la mașină și toate motoarele care se află în această listă au sunete custom, adică 2JZ, avem BMW M3, M4, BMW M8, o să ne cumpărăm noi un CarPlay și mai sunt o grămadă de chestii pe care le putem noi, ulei premium, transmisie stock, suspensie race, ia să ne cumpărăm noi încă o suspensie de asta race și 2JZ la 125.000 de dolari, iar după ce le-am cumpărat putem să dăm slash Mac
putem să observăm că avem noi aici motoarele. O să dau prima dată pe motor și o să dau pe replace și putem să observăm noi că avem mai multe motoare, doar noi am cumpărat 2GZ-ul și mai avem CarPlay-ul și suspensia Race, standard, replace, race. Instala suspensia, hai să o punem peste tot. Și desigur că putem să ne și modificăm mașina și singur, fără a opta pentru mecanici, așa că hai să ne modificăm noi aici frumos mașina noastră, doar că alea sunt cumva extra și puteți să fie în plus pe mașină și bineînțeles că o să beneficieze de alte costuri și alte performanțe mașina. Și acum, cum am zis, va trebui noi să mergem până la Târgul Auto să vedem ce mașini sunt disponibile acolo sau dacă sunt mașini. Deci o să mergem noi pe hartă și cu unde este Târgul Auto, uite aici, perfect, haideți să mergem să vedem ce mașini se află acolo și probabil o să cumpărăm câteva de genul. Să parcă noi mașina aici, sper să nu curce mașinile care se spawnează și venim la acest domn. E pentru a spawna vehiculele și să vedem dacă sunt, ia uite, sunt ceva mașini pe aici, sunt 4 mașini, 5. Sau probabil se tot încarcă și ia să vedem noi la ce seria 6, băi frumos, bă, e pentru a vedea mașina. Stage motor nu are, preț 80.000 de dolari, M6, bro, ăsta cât e corvetul ăsta, că e tare rău. 150.000, uite Porsche ăsta, mă, noi cât am dat pe el, aproape 300.000. A, uite, 330.000, dar bine, cred că 911 turbo S ăsta costă foarte mult. Văd că are și frâne, are turbo și stage la motor level 4. Ok, interesant. 150.000 dolari, câți bani am eu? Am aproape 500.000, mă. Are și stage. Cumpără vehiculul, mă. Ai cumpărat cu succes vehicul C7 pentru suma de 150 de dolari. Și acum, cum v-am spus eu, mașinile acestea pot să fie deținute de cineva. Și dacă cineva deține un business, cum ar veni, poate să-și deschide, nu știu, și în Los Santos, unde vrea e. Dar stați așa, acum să mergem noi la corvetul nostru. Bine, noi acum avem atât de multe mașini, pentru că dacă o să dau noi pe Slash Shop, putem observa că putem să ne închiriem mașini. Avem foarte multe mașini, mașini VIP care ne rămân și containere surpriză, bă, asta e foarte tare. Hai să ne cumpărăm un container de mașină VIP cu 30 de coinuri de astea sau cum se numesc. Ia să vedem noi ce ne pică. Bă, ești de bună, da, McLaren Senna. What the fuck? Ok, noroc, puteți să luăm haine, prime ticket, cumpără VIP și uite, avem VIP Sanlex. Ce înseamnă asta? Adică probabil o să ne facem și noi, dacă doriți să continuăm seria pe acest server, VIP Webster 2K și putem să beneficiați de mașinile pe care le adaug eu aici. Chiar mi se pare foarte tare ideea aceasta. Și uite aici, mă, corvetul ăsta, probabil știți ce de pe Instagram, nu știu, mie mi-a bubuit Insta-ul cu corvetul ăsta care fugea de poliție prin America, dar mamă, vezi că se controlează frumos rău de tot. Ia, mă, să ne facem aici mașina să vedem. E frumos așa. Șeful meu! Am și o întrebare, dacă se poate. Spune, șef. Am auzit că aici, prin oraș, se pot face curse de-astea, dacă... Nu știu, puteți să-mi spuneți unde le găsesc. Curse, curse cu mașini cu de-astea. Aeroport, sunt organizate de către familie. Am înțeles, am înțeles. Înțeles. Bine atunci, mulțumesc. Dacă e, am auzit că sâmbătă seara se organizează ceva. Ok. Pregătește-te. Bun, bun, bun. Mersi. Bă, faza este că noi pe server am văzut că sunt ceva curse, dar na, curse cum ar fi în roleplay se fac, cum a zis și băiatul, sâmbătă în roleplay și probabil o să mergem dacă vreți asta și facem la acest video peste 150 like-uri și vedem susținere, dar mai sunt și câteva curse care se pot face cu împreună cu prietenii voștri. Holy fuck. Uite așa că am venit cu fondatorul puțin să vă arăt eu sistemul de curse. Ok, ok. Pentru a începe cursa putem observa aici Create Party, Top 25, Today. Ok, gata. A, uite, mă, frumos, cu canamurile aici. Ia să vedem. 3, 2, 1 și... Aș fac. Mamă, mi-a dat-o, bă, să mor. Ia stai așa, mă, să mor eu dacă nu intru în el. Mamă, crezi că am notat un checkpoint. Mamă, dar ce merg ca n-amurile astea, ești nebun? Na, na. Bă, ce prost-s. Am crezut că pot să trișez, dar...
M-am cam dus. Am picat de pe cilea să mor. Ia mă, măcar pot să iau locul 2. Mă, dar ce intensă e cursa asta. Shit. Mamă, bă, dar cum se mișcă canamul ăsta pe aici, ești nebun? Bine, pentru asta e făcut până la urmă, nu? Mama, a terminat el major. Ce dracu se întâmplă? What the fuck? Spectating Ivona. Acum a terminat și ea. Ia. Cu cine ai băsit, trage-o? Gata. Cam lenți, cam lenți. Da. Nu, cine cam a picat de pe cilea? Pe la pop, pe acolo. M-am rostogolit eu un pic, ne-am picat. Înțeles. Am înțeles. Bine, mersi frumos pentru cursă. Ce naiba e aici, mă? Mă, băi și fete, cam aici se încheie acest video de pe Asterix România. Nu uitați că aveți toate detaliile la acest server în descriere. Vă mulțumesc din suflet pentru vizionare și că ați stat până la final. Bă, chiar i-am fost tare sistemul acesta de curse. Deci, vă mulțumesc din suflet pentru vizionare. Vă salut. Apa. What the fuck?